What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. Mă numesc Vladiana Trăța și fac parte din clasa 9A, Matematică Informatică. În 1994, pe 27 iunie, am răsărit pentru a-mi urma destinul. Zodia racului mă caracterizează ca fiind o persoană sensibilă, romantică și care adoră călătoriile. Mă numesc Sergiu Averescu, sunt din clasa 9D, operator tehnică de calcul. Pe 27 martie 1994 am luat naștere ca să înfrunt adversitățile vieții cu hotărâre și curaj, fiind ocrotit de zodia Berbecului și de planeta Marte. Nu regreta nimic din ceea ce te-a făcut să zâmbești. Împreună facem parte din anii 1970, perioada disco. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and chalk. Mă numesc Ioana Vultur din clasa 9C Științe ale Naturii. Am fost aleasă să reprezint hip-hopul încă din prima zi a vieții mele, 28 octombrie 1994. Prietenii spun despre mine că încrederea și forța de luptă sunt două aturi care mă ajută să trec peste orice în viață. Mă numesc Alex Câmpian și sunt în clasa 9A, Matematică Informatică. M-am născut în data de 1 august 1994 sub zodia leului, fiind o persoană dornică de a conduce în viață. Cred că viața trebuie trăită cu intensitate, așa că trăiește clipa. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Mă numesc Băcurică din clasa 9B Matematică Informatică. Suntem reprezentanți ai anii 1930 și adorăm să dansăm mambo. M-am născut în anii 1994 în zodia Scorpion, ceea ce mă face să fiu o persoană luptătoare atunci când îmi propun un scop. Mă numesc Tudor Müller și sunt din clasa 9A, Matematică Informatică. Am luat naștere pe aceste meleaguri, minunata zi a Crăciunului, 25 decembrie 1993. Iubesc libertatea, apreciez punctualitatea și sunt o persoană pe care cei din jur se pot baza. Un lucru se poate vedea cu ochii, se poate simți cu inima și se poate închipui cu gândul. Mambo number 5. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock.
Mă numesc Sonia Relianu din clasa 9A, Matematică Informatică. Părinții mei mi-au dat naștere în data de 11 iunie 1994, fiind regina rock'n'roll-ului. Reușesc să mă descurc în aproape orice situație, chiar dacă nativul zodiei mele, Gemeni, ascunde în mine o fire sensibilă. Mă numesc Todora Răzvan din clasa 9G Electrotehnică. M-am născut în data de 11 aprilie 1994, în zodia Berbec. Sunt o persoană sociabilă și plină de viață. When the chimes ring 5, 6 and 7, we'll be right in seventh heaven. În această seară vom reprezenta muzica și viața anilor 50, rock and roll. Broad daylight, we're gonna rock around the clock tonight. Niciodată să nu spui niciodată.